Sincer, nici nu știu ce salariu am. Ei mi-l dau și eu îl pun într-un cont, le spunea Vladimir Putin unor reporteri la sfârșitul anului trecut. Pornind de la această afirmație a liderului rus, CNN și Business Insider au comparat salariile liderilor celor mai puternice țări din lume. Președintele Statelor Unite, Barack Obama, se situează pe locul al doilea cu un salariu de $400.000. Salariul prezidențial s-a dublat când a devenit președinte George W. Bush în anul 2001. Angela Merkel ocupă locul al patrulea cu $234.000, salariul cancelarului german fiind mărit în luna martie acestui an cu 2,2%, potrivit unor documente guvernamentale. François Hollande, președintele Franței, ar fi ocupat o poziție mai înaltă în acest clasament dacă salariul nu i-ar fi fost redus în 2012 cu 30%. Fără reducere, Hollande ar fi avut un salariu de $274.000, eventualitate care l-ar fi situat pe locul 3 în clasament, după Obama. Vladimir Putin s-a clasat pe locul 10 cu $136.000, în timp ce conducătorul Chinei Xi Jinping ar ocupa ultimul loc cu $22.000, sumă la care a ajuns după mărirea cu 60% de la începutul acestui an. Prim-ministrul din Singapore rămâne cel mai bine plătit lider cu 1,7 milioane de euro pe an. În ceea ce privește România, ghinion, președintele Iohannis nu se află în acest top, dar noroc cu meditațiile.